Ce să închid, mă, frate? Nu are voie să filmeze. N-a voie să filmezi. Au, ce le faci, mă? Da, uite, mă, bate lumea în stradă, mă, mâncați-i și pula. Bate lumea în stradă, bă! Bate lumea, frate! Au, ce bate lumea în stradă, mâncați-i gura, ia uite! Ne apără ăștia! Bă, dar noi avem mașina în partea aia. Bate lumea, frate! Ia uite, mă, săragomul de ei să lase în pace, mâncava și pula. Hai, mă, la mașină. Ia ce-i dă, mâncați-i și pula.